Hei, salutare și bine am regăsit la treilea episod, în fine, la un nou episod de pe acest canal. Astăzi am să vă arăt cum să vă descărcați Minecraft gratis, fără niciun ban și e puțin realistic, să zic așa. Deci nu trebuie să dați Minecraft, adică bani pentru Minecraft și nici să-l descărcați de pe Google pentru a descărca Minecraft. Deci acesta este, nu știu cum să explic. Acesta este Minecraft-ul, Crafting and Building se numește, este mai real decât Minecraft-ul și o să vă arăt. Ca să-l descărcați, mergeți pe magazin Play și scrieți Crafting and Building. Dați pe căutare și ăsta este. Îl instalați și dați deschideți și o să vă arăt că este totul realistic și chiar este mult mai frumos decât Minecraft-ul gen normal. Așa, cam așa se încarcă. Așa, și o să vă arăt și aplicația cu care puteți, cum să spun, cu care puteți instala hărți pentru acest joc, pentru acest fel de Minecraft. Ok, și avem așa, dăm pe skin, dăm edit așa. Stai o secundă, dăm aici. Așteptăm puțin. Vedeți și aici o să ne apară skin-uri. Și putem să ne alegem orice skin, putem, uitați-vă, toate skin-urile sunt free. Deci asta e cea mai faină chestie, pentru că absolut toate skin-urile sunt free, adică nu costă nimic. Ok. Eu l-am pe acesta setat. Bun. După aceea, așa, mergem aici la settings și este de asta, este Snow Coordinations, nu ca pe versiunea aia 1.3, parcă pe telefon, dar este touch, puteți să o puneți speed controls, video, este tot ca pe Minecraft. Așa, mergem la settings, să ținem o secundă. Și uitați-vă, voi dacă mergeți la Texture Pack, Deadful, asta dacă dați pe plus, se activează ca totul să fie ca pe ăsta normal, să aibă altă textură. Așa, aici puteți să o puneți pe ce limbă vreți. Bun, la video. Așa, și la touch. Să vedem, speed control este... Dacă am setările care și pe Minecraft. Bun, mergem la Play. Eu am și hărți instalate și aici o să apară hărțile voastre. Create New, ca pe Minecraft. Așa, eu am aici hărțile mele. La Friend, dacă ești cu cineva pe un, cum să spun, pe un internet, puteți să vă jucați împreună. Dar aici o să vă apară partea lui. La servers, o să vă și arăt un server care merge pe orice tip de Minecraft. Scriem play.brlns.net. Asta este serverul play.brlns.net. Aici la nume scrieți orice, random, dați save, dăm pe el, dăm remove, dăm ok, mergem la friends și dăm pe el. Așa, și o să vă arăt și cum să vă descărcați hartă adică cum să vă descărcați diferite hărți pentru acest joc. Pentru că este puțin schimbat, adică nu este Minecraft, este gratuit, este de pe magazin Play. După cum vedeți, am intrat. Este un lag de numă și vă puteți juca. O să intrăm la Skywars ca să vedeți. Ok. Vedeți, am intrat. Dăm pe play. Așa, ca să mă auziți, ok, ca să fie totul mai bine, să mișcă mai ușor. Și 7 player, vedeți, intră playerii. Și cam așa arată, uitați-vă cum arată chesturile. Vedeți? Arată mișto, oricum îmi place. Ok. Hai să
Așteptăm niște playeri. Ar putea să mai intre încă 2 playeri. Ok, hai, mai un player trebuie. Bun. Începe în 10 secunde. Super. Și o să vă arăt și cum arată chestiile. O să vedeți acum. Așa, deci uitați cum arată pickaxe-urile, toate chestiile astea, uitați-vă. Uitați. Cam așa arată chestiile, dar mie îmi place, arată mai realistic. Îmi place mai tare. Ok, și este bam. Mâncare, chestii de construit ce-mi trebuie. Fac o lopățică de diamant și carne care nu mai trebuie. Acum merem pe bătaie. Să așteptăm să vină ei pe bătaie. Să mă duc eu frumos așa pe bătaie. Era să mă arunc singur în void. It's ok. M-am aruncat singur în void. În fine, ați prins voi ideea. Și aici ieșim. Bun. Acum o să ieșim după el și intrați aici. Scrieți maps for Minecraft. Iar voi trebuie să aveți pe acesta instalat, Maps for Minecraft pe. O instalați, dați deschideți. Așa și aici vă arată hărțile. Uite, puteți new să dați, puteți host și hărți cu de-astea. Vedeți? Hărți pe care vă puteți juca. PvP. Uite, este și ăla. Așa, uite. Da, sunt foarte, foarte multe și chiar îmi plac. Și Bedwars este. Chiar și Water Skyblock. Better Skyblock. Ce citesc? Ok. Și dacă scriem aici Skyblock, vedeți? Ne dă și hărți deja făcute. Uitați-vă, vedeți? Uite, Skyblock cu de-asta. Numai că ține mult, destul de mult. Skyblock-ul de ăsta, uitați-vă puțin cum arată. Da, deci aveți o grămadă de hărți. Aveți chiar și cu parcur, uitați-vă puțin aici. Dacă merem aici, uitați-vă parcur, na, ce mai vreți? Parcur. Deci, da, toate felurile de hărți sunt pe aici. Uitați-vă, sunt multe. Da, și ca să le instalați, o să instalez una random. Că nu random, o să instalez una parcur. O să instalez pe asta. O să vă vină reclamă, dați pe X și dați aici jos instalați. Așteptați să se instaleze, ține mega. Dăm juca, acolo jos unde scrie joacă, ar trebui să scrie, da, ok. Scrie juca. Așa, și acum ar trebui să ieșiți de aici, așa. Mergeți aici și aveți, uite, aveți harta. Aici o să aveți harta, uite, am 500 levels parkour. E cu 500 de ăsta leveluri parkour-ul. Și da, aici o să apară și harta. Și puteți instala orice hărți. Sper că v-am ajutat cu acest tutorial. Bye!